Cu un ficat avariat grav și intoxicat cu creierul făcut pilaf. De la legale de căcat să tot să dur mângare doar pe unde apuc eu să rup. Și-am luat mai multe halucinogene decât ai la tu. Am stat pe străzi cu brigăți în continuu, du-te vino ceană și sprinceană dacă vine nino. Dar pe străzi e o vorbă și trebuie să-ți o spun. Dacă nu faci pârnaie poți să ajungi la nebun oricum. Dau 3004 eu 15 zar, tu stai de 6 într-un șeptar, bag 77 89 libertate. Iar mă face să garantat să mă spart. Am o lungă de scangri, îmi cuvinte rima tripat cu ochiul pe pipă, pe pungi, pe plan. Pentru vagabonții care au rupt microdupții, pentru dealerul de speedman de la mizul rupții. Și o spălărie apsilot și bani porții. Miceliu din tufă ei fungus glos. Mai mult ca sigur, că mănânci căcat cu două linguri. Și mai mult ca sigur nu te așezi la masă singur. Probabil nu ești canibal, dar mai mult ca sigur ne mănânci tăcut, că prea ne zâmbești amical. Mai mult ca sigur tu ne minți, poate prinzi câte ceva, dar mai mult ca sigur nu ne simți. Probabil ne-ai luat de sfinți și acum trebuie să te încingi, deși mai mult ca sigur fugi la părinți.